te cred, mă, pula pulă. mea, că mergi Nu doctor, vezi eu că da, pe prinde aici și pula intră mea. pe acolo, iasă. Eu, măi. Ce ciudă. Recunoști? O murit asă. O muri pula ta. Asă, o murit prost. Pula ta o Ia, murit. bă, că o murit. O murit, O murit pula Da? lui. O murit asta. Nu e adevărat că pula lui a murit. Asta a murit. Pula lui a murit, mă. Asta. Pula lui a Băi, murit, da, mă. Eu nu știu dacă intru, Ah, serios. pula m-am lui, arătat la du-te tată, mă că în la pizda la Uite, mumă ta, Băga mă. 20 de Du-te în pizda, Ce mă, vorbești, ti, dar mă. nici nu ce Dar spui. nu te cred. Moțcoșule! Nu face, nu că aruncă leata în tine. Nu te omoră aici. Moțcoșule! Omor pe neamul tău, mă! Bețăvanule! Dar nu ți rușine gunoiule! Asta e drog, mă, Ah, Asta e drogată, mă, copii. Da mă, te-ai drogat, eu nu-s drogat.